Te avem Bahtale, Mesami Simonando Paris, Avilemando Istanbul, Camaro Pralopuiu, Tae Camote Penautumenga, Cages Muradand, Șucine, Ajucărgem Trinșon. Ages Sâmuro rezultatul cam Muradand. Tae Camote Penautumenga, că sunt niște dand foarte șucar, tae sunt foarte mulțumime, tae Camote Scavautumenga o rezultatul. Dică vicadea, tae vicadea. Tai recomandiu tumengă, mai ales ca Julia, tenavel tumengă dar, tenadaran, pentru că ci sunt absolut canci, nici duc, anglodel penau tumengă, ci sunt sargem duc, nici cal implanturi, nici caldant, absolut canci ci sunt o sargem. Nazma duca, absolut canci. Recomandiu tumengă ca te aven, ande Istanbul, Camaropral, Opuiu, că cărăloc buchi foarte șucar, te sunt foarte mulțumime, sunt foarte mulțumime cu leschi buchi, el doctorei foarte la șecat ca, sanan di siguranța, adelando aeroporto, leltu, aneltu co hotelo, să tu sea să trăbultu ca până să citele arăs, Opuiu să pașatumente. Că n-au mai budă ca dichi, nu se mai poate. Chiar place ama, e buchi ca ei rău și sardine, s-a foarte Sămas comodo, sămas foarte mișto. Mulțumiu tu căpuiu, Domnul Iisus te binecuvintil tu, te-ai recomandiu tu mengăsealea lumeacă, mai ales le juleangă, ca n-ame Julii, țârgem geșu egdan, te-ai sazma geș implantul, te-ai acana, să mulțumime, să-mi contento. O te ajuți tu mengă.